Bună dimineața la o nouă zi de mișcare! Sinceră să fiu, nu prea aveam chef să mă dau jos din pat astăzi. Mă simțeam atât de obosită și fără chef, încât aș fi lâncezit cu succes toată ziua. Dar m-am ridicat, am făcut primul pas, mi-am propus de ieri să ies astăzi la mișcare, așa că iată-mă în natură. Dragă burtică, te sfătuiesc să ieși, să faci mișcare în natură, să simți mirosul copacilor, al florilor, al ierbii, pentru că acesta în curând va fi înlocuit de mirosul dulce de lăptic al puiuțului tău. Hai să vezi un răsărit de soare, un apus de soare, pentru că în momentul în care vei avea puiuțul, acestea le vei vedea în ochișorii lui. Este un lucru absolut minunat. Dar până vei naște, profită de ceea ce ai acum. Pregătește-te atât fizic cât și psihic pentru momentul nașterii, pentru ceea ce urmează. Apropo de pregătire, săptămâna viitoare, luni chiar, pe 12, lansez un curs gratuit de pregătire pentru naștere. Acesta se va desfășura pe perioada a 7 zile. Dacă ești curioasă să facem împreună exerciții de respirație, să facem exerciții fizice și să-ți furnizez toate informațiile de care ai nevoie pentru pregătirea ta pentru naștere, dă click în linkul din comentarii și hai alături de mine. Sunt Moașa Alina și dacă ți-am stârnit interesul și ai nevoie de cineva care să te ghideze și să-ți arate că sarcina și nașterea pot fi experiențe absolut minunate și împlinitoare, te aștept în cursul meu. Până atunci, dă-te jos din pat și fă mișcare!